numesc Fulga Grabovski și în acest material vă voi arăta, cu lux de amănunte și dovezi solide, cum se fac în Republica Moldova reportaje la comandă, așa zise investigații jurnalistice de mare anvergură, ce țin capul afișelor săptămâni întregi din nimic, mai bine zis, din minciuni, manipulări și fake-uri. Și nu este vorba despre un canal media oarecare, ci despre unul care se consideră neafiliat și independent, care oferă știri de calitate. Este vorba despre Jurnal TV. Recent, o serie de reportaje ale postului au zguduit opinia publică. O așa zisă investigație vizând scurgeri din dosarul Vizdan Țărnă, dosar ce ar viza o mare afacere de contrabandă cu țigări pe filiera Dubăsari, controlată de actualii și foștii angajați ai Inspectoratului de Poliție Dubăsari. Exclusiv la Jurnalul Săptămânii. Abordăm dosarul penal legat de contrabanda cu țigări și corupere pasivă, în care sunt vizați doi polițiști din Dubăsari. Noi am intrat în posesia mai multor înregistrări audio făcute în anul 2020. Din stenograma convorbirilor telefonice înțelegem că un funcționar cu statut special face sistematic comanda de țigări și asigură protecția transportării. Prezentăm înregistrarea cu mici redactări, dat fiind faptul că vorbitorii au pe alocuri un limbaj subteran. Spre sfârșitul reportajului apare un personaj enigmă, unul necunoscut publicului, despre care se afirmă că ar sta în spatele așa zișilor infractori și ar coordona toată afacerea, ar dirija dosare penale și ar controla până și justiția. Un veritabil cardinal din umbră, ce să mai, aproape un nou Plahotniuc. Este vorba de Vitalie Grabovski, șeful Direcției Situații Excepționale Chișinău. Probele jurnalului sunt desigur de tot râsul. O poză a colonelului, o poză a unei rude a colonelului, o filmare a unui eveniment privat din 2020 și unele minciuni sfruntate. Una din ele este faptul că Alexei Vizdan ar fi finul finului lui Grabovski. Un fapt lesne de verificat, dar cine să se obosească? Precum și faptul promovării în funcția de șef al secției investigarea infracțiunilor al lui Ion Țărnă de către domnul colonel. Acesta este ordinul de numire în funcție al lui Ion Țărnă, semnat de către șeful IGP Alexandru Pânzar și datat cu 18 ianuarie 2019, dată la care Vitalie Grabovski lucra la IGSU deja de 5 ani, fiind plecat de la IP Dubăsari din ianuarie 2015. Grabovski a activat la IP Dubăsari în perioada 2008-2015 și niciodată nu a numit în funcție pe nimeni, din simplul motiv că în cadrul MAI astfel de numiri se fac exclusiv de către șeful structurii centralizate, IGP în cazul de față. Totul a început în iulie 2020, atunci când Ion Țărnă și Alexei Vizdan, aflându-se în exercițiul funcției, au descins, împreună cu un coleg de-al lor, la un depozit din localitatea Pârâta, unde au găsit o impresionantă captură de țigări. La un moment dat, paznicul de la acel depozit a primit un apel telefonic dubios, din care ofițerii au înțeles că mai este ceva la mijloc. Drept rezultat, cei trei ofițeri au ajuns într-un lan de porumb, aflat la 8,4 km de depozit, unde, surpriză, au descoperit o partidă și mai mare de țigări. De nicăieri, peste circa 35-40 de minute de la începutul operațiunii, la fața locului apare, cine credeți? Serviciul Protecție Internă și Anticorupție al Ministerului Afacerilor Interne. Asta în condițiile în care niciunul din cei trei polițiști nu a făcut niciun apel telefonic, nicio raportare sau divulgare de informații pe parcursul întregii operațiuni. Ce căutați voi aici? Îi întreabă reprezentanții SPIA. Noi ce căutăm? Răspund aceștia. Noi muncim la noi în teritoriu. Dar voi? Interesant este și faptul că, într-o filmare ridicată de către Alexei Vizdan de pe o cameră de supraveghere din apropiere, s-a stabilit că mașina cu care se livrau țigările în teritoriu este de model Toyota Sequoia, care era adaptată cu sistem de deconectare a luminii și care era escortată de două mașini marca Volkswagen. Din filmare nu se pot desluși numele de înmatriculare ale autovehiculelor, însă, după semnalmente, automobilul marca Volkswagen Tiguan este similar celui condus în perioada respectivă de Andrei Hâncu, inspector principal în cadrul SPIA, și cu mătrul șefului adjunct al Inspectoratului de Poliție Dubăsari, Iurie Burciu, sub conducerea căruia a lucrat. Ce s-a întâmplat mai departe este istorie lungă, ce depășește scopul acestei publicări. Dar cert este că anume acea dată, acel eveniment, a pus bazele unei lungi și aprige dispute între Ion Țărnă, Alexei Vizdan și SPIA. Iar peste o lună,
Tuturor celor 3 ofițeri din lanul de porumb le-au fost intentate dosare penale pentru escrocherie. Și știți pentru ce? Pentru închirierea locuințelor din Dubăsari, la care aceștia erau îndreptuiți în temeiul hotărârii Guvernului numărul 646 din 2018. Într-un nou reportaj, la jurnalul din 28 iulie curent, investigația jurnalistică a postului continuă apric și înverșunat, iar noutatea privind scurgerile din dosarul Țărnă-Vâzan țin din nou topul știrilor toată săptămâna. Subiectul principal de data aceasta îl constituie așa zisele noi scurgeri din dosar sub forma unor conversații telefonice purtate între Ion Țărnă și Igor Axenti, ofițeri din cadrul Inspectoratului Național de Investigație, în care unul dintre aceștia afirmă că un oarecare Grobic i-ar fi promis unui oarecare Alioșa că îl face șef al Inspectoratului de Poliție Dubăsari. Aceasta este proba ce ar face dovada în viziunea redacției că Vitalie Grabovski este cel ce stă în spatele afacerii contrabandă. Cu câteva ore înainte de difuzarea reportajului, Vitalie Grabovski este contactat de reporterița Cristina Pasat Burlacu de la numărul său personal, ce se prezintă drept Jurnal TV și abordează din nou problema contrabandei de la Dubăsari. Domnul Grabovski vorbește cu ea de 5 ori în acea zi, timp de circa 10 minute, îi răspunde la întrebări, suplimentar îi remite informația scrisă la numărul de telefon indicat de ea, la ora 18:58 de minute. Însă, în reportajul din aceeași seară, se afirmă precum că domnul Grabovski ar fi blocat numărul de telefon al reporteriței și nu și-ar fi folosit dreptul la replică. L-am telefonat pe fostul șef de la Dubăsari, Vitalie Grabovski. Sunt la volan, nu prea. Eu revin la numărul ăsta de telefon când o să iau un birou. Acum sunt la volan. Imediat după aceasta, Vitalie Grabovski a blocat numărul de telefon al redacției Jurnal TV. Am fost nevoit să-l apelăm de pe un alt telefon. Abia peste o oră, Grabovski a revenit și ne-a cerut să expediem întrebările pe o adresă de e-mail și a promis că ne va răspunde. Până la ora difuzării materialului nu a venit niciun răspuns de la actualul șef adjunct al IGSU vizat în discuție. Vedeți niște secvențe din înregistrarea video cu convorbirea respectivă, ce a avut loc la ora 12:24, cu 7 ore înainte de difuzarea reportajului. Da, bună ziua! Doamna Cristina, sunt Vitalie Grabovski. Știți că putem să registrăm discuția? Da. Domnul Grabovski, dumneavoastră știți despre ce este vorba. Rog frumos să ne spuneți în ce legătură. Despre ce este vorba, eu cunosc, dar de unde cunosc? Vă anunțam pe dumneavoastră. În poziția noastră au avut mai multe discuții de pe Viber între Ion Țărnă și domnul Igor Axenti, polițist din cadrul INEI, unde cei doi discută despre preluarea conducerii Inspectoratului de Poliție Dubăsari, iar cazul pot ar fi venit din partea dumneavoastră și din partea domnului Tărăzân. Toate pe dumneavoastră, pentru că ei zic că vorbiți cu Grobic, că tot o să fie bine, că el o spune vor pentru mine și eu o să ajung, Țărnă zice că eu o să ajung șef la Inspectoratul de Poliție Dubăsari. Încă o dată, concretizați, vă rog, întrebarea. V-am întrebat în ce relație sunteți dumneavoastră cu Ion Țărnă și dacă dumneavoastră ați fi primit sume financiare ilegale din partea lor pentru a-i fi susținut în afară, cumva, din umbră, de cei de polițiști. Doamna Cristina, dumneavoastră, cunoașteți de când eu nu mai am treabă cu Dubăsari, de când nu mai sunt acolo? Cunosc, dar ne-ați discutat în discuție. Discuția a avut loc la începutul anului 2020. La începutul anului 2020. Așa. La Inspectoratul de Poliție Dubăsari, era de director, era șef cu domnul Dumitru Șișcan. Da. Deci sunt discuții în care dumneavoastră sunteți vizați între doi polițiști. Am înțeles. Eu pe domnul Țărnă îl cunosc, deoarece dânsul a activat, cred că vreo jumătate de an, pe timpul când eu eram comisar la Dubăsari. Asta undeva, cred că anul 2014, cred că 2014. Eu pot să vă întreb și eu ceva? Da, sigur. Așa. Sursele voastre v-au oferit sau dumneavoastră a solicitat careva probe directe care mă incriminează pe mine în careva activități ilegale sau sunt doar niște discuții între terți persoane ce mă vizează?
Mulțumesc. Așa. Domnul Grabovski, funcția jurnalistului nu este să investigheze activitatea polițiștilor, a angajați al subalternilor săi. Aceasta este replica propriu-zisă a lui Vitalie Grabovski, pe care colonelul a expediat-o cu o jumătate de oră înainte de difuzarea reportajului, solicitând expres ca ea să fie publicată integral. Omul recunoaște că Alexei Văzdan îi este prieten, căci nu are nimic de ascuns. Ca angajat și promovat în funcții pe parcursul lungii sale cariere, o mulțime de persoane, mai mult sau mai puțin virtuoase, de faptele sau vorbele cărora el nu se face responsabil, iar niște simple înregistrări cu care el nu are nicio legătură, nu îndreptățește postul să vină cu asemenea titluri sau învinuiri sonore, lucru care este josnic și cel puțin nedeontologic. Nimic însă din toate astea nu a fost difuzat pe post nici peste 2 zile. În noul reportaj se vrea respectarea dreptului la replică al lui Grabovski, însă care din nou conține doar fragmentar informația remisă, alegându-se selectiv unele pasaje care le-au convenit mai mult redacției, acestea fiind întrerupte de comentarii ale postului și ale lui Igor Axenti, care afirmă că discuțiile sunt trucate. Însă aceste discuții într-adevăr nu există în realitate și nu se conțin în niciun dosar penal, pentru simplul fapt că autenticitatea acestora ar putea fi les neverificată, ceea ce nu se dorește. Discuțiile respective au fost fabricate de sursa postului de televiziune, special pentru a fi difuzate și a constitui probe în justiția mediatică penibilă a jurnalului, care este folosit în cel mai josnic mod în luptele de cartel ale celor ce controlează cu adevărat filiera de contrabanda dubăsarului și a întregii țări. O asemenea procedură este floare la ureche, cu toată tehnica disponibilă în prezent, existând și aplicații în acest sens. Băiatul meu de 16 ani s-a descurcat în 15 minute. Cristina Pasat Burlacu, reporterița Jurnal TV ce este autoarea acestor reportaje, afirmă într-o postare pe rețele de socializare că ea are foarte mulți prieteni ofițeri și chiar are unul acasă, ocazie cu care le aduce sincere felicitări, dorindu-le realizări frumoase pe plan profesional, avansări în grade și funcții și rețineri spectaculoase. Se pare însă că reporterița nu se limitează la urări, ci trece la fapte, contribuind în mod direct la realizările profesionale ale bunilor săi prieteni în nobila lor misiune. Așadar, cine este misteriosul ofițer din casa reporteriței? Acesta este soțul Cristinei Pasat Burlacu, Alexandru Pasat, angajat al Inspectoratului Național pentru Securitate Publică, al Inspectoratului General de Poliție, fost angajat al Direcției Operațiuni Speciale a MAI, controversată Direcție 5, cum îi spune, lichidată în prezent. În 2010, Alexandru Pasat a fost reținut sub acuzația de estorcare și luare de mită în proporții deosebit de mari de la directorul unui agent economic pentru mușamalizarea cazului său. Prin decizia din 17 septembrie 2014 a Curții de Apel Chișinău, acesta a fost recunoscut vinovat și condamnat în baza articolului 324 alineat 3 litera B Cod Penal la 7 ani închisoare cu executare în penitenciar de tip închis, cu amendă mărime de 1000 unități convenționale și cu privarea de dreptul de a ocupa funcții în cadrul Ministerului Afacerilor Interne pe termen de 3 ani. Însă, în cele din urmă, după un proces de judecată care a durat circa 6 ani și mai multe rejudecări, Alexandru Pasat a fost achitat, deoarece instanța a exclus din dosar toate probele principale ale învinuirii, cum ar fi înregistrările telefonice privind estorcarea banilor și stenogramele acestora, procesele verbale de interceptare a convorbirilor pentru unele nereguli procedurale de întocmire. Tot la Direcția Operațiuni Speciale a lucrat în aceeași perioadă și Iurie Burciu, actualul șef adjunct al Inspectoratului de Poliție Dubăsari, în subordinea căruia se afla nemijlocit soțul jurnalistei Cristina Pasat Burlacu. În reportajele Jurnal TV, Iurie Burciu este victimizat, fiind redat drept unicul personaj pozitiv în toată această poveste, un polițist care nu ia mită și pe care infractorii vor să înlăture de la conducerea ei pe Dubăsari. Recunoaște că este un polițist principal care nu ia mită. L-am întrebat pe Iurie Burciu dacă ar fi fost presat în ultima vreme să-și dea demisia, iar declarațiile lui Țărnă se adeveresc. Îmi vine greu să dau un răspuns clar, dar consider că da. De fapt, acest Burciu este un personaj tare controversat. Presa scrie despre dumnealui că ar fi fost vizat într-o anchetă privind sustragerea combustibilului eliberat pentru automobilele de serviciu gestionate de Direcția 5,
precum și că ar fi fost avansat nelegitim în grad și în funcție, pentru că nu ar avea studii superioare datorită unor relații speciale. Cert este că persoana care a investigat acest caz, Ștefan Curchi, șeful Direcției Operative a Inspectoratului Național de Investigații, o persoană extrem de onestă și cum se cade, a fost înlăturat după aceasta din funcție deținută și a plecat la munci în Europa. Iar colegul său a ajuns în izolatorul CNA cu dosare fabricate, dezdistruse cu alte cuvinte. Ei, iată, același lucru le se întâmplă acum lui Țărnă și Vâzdan. Siguranță ei riscă până la concediere din organele afacerilor interne și cu siguranță aceștia nu se vor mai regăsi în organele afacerilor interne. Reportajele vizate sunt concepute în așa fel încât să reiasă o schemă și o tentativă de înlăturare de la conducerea Inspectoratului de Poliție Dubăsari a actualilor șefi de către ofițerii Țărnă și Vâzdan, când de fapt este exact invers. Scopul acestui linșaj mediatic organizat este tocmai înlăturarea ofițerilor incomozi, nesupuși și care dețin probe incontestabile privind implicarea unor angajați suspuși ai SPIA și nu numai în contrabanda cu țigări pe filiera Dubăsari, probe ce, apropo, au dispărut într-un mod misterios din dosarul penal intentat pe cazul țigărilor din Popușoi. La momentul potrivit le vom face publice, nu însă și acum, de ce le constituie secretul anchetei. După cum spuneam, Andrei Hâncu, cu mătrul lui Burciu, este inspector principal în cadrul SPIA, mașina condusă de acesta semănând izbitor cu cea din filmarea ridicată de către Alexei Vâzdan în operațiunea țigărilor din Lanul de Porumb. Este și cel care a documentat filmările efectuate de la evenimentul privat din iulie 2020, eveniment ce a fost redat drept întâlnire de rang înalt între membrii unui clan mafiot. Deodată, toate se așează la locul lor, nu-i așa? Avem o reporteriță care face reportaje despre șeful soțului ei și subalternii acestuia, absolut imparțiale și echidistante de altfel, așa cum o cer normele deontologice în ale jurnalisticii, pe surse. Nu verifică aceste surse, pentru că jurnaliștii nu fac investigații, ei doar arată materialele primite. Avem o justiție mediatică abjectă care condamnă și execută public niște oameni înainte ca justiția adevărată să-și facă treaba. Dar justiția este coruptă, veți spune. Ei, lucrurile deja se schimbă, parcă nu-i așa? Nu trebuie decât să așteptăm și vom vedea deznodământul acestei povești mediatizate atât de intens în ultima perioadă. Pentru că, dacă organele abilitate își vor face într-adevăr datoria, iar noi, societatea civilă, vom monitoriza nu numai justiția, ci și mass media, astfel de lucruri nu se vor mai repeta. Cei care scandează jos corupția și vrem o justiție independentă, trebuie să fie în primul rând ei înșiși, onești, integri, imparțiali, să fie un exemplu pentru noi toți, pentru că ei sunt primii informatori de opinie, însă se pare că presa noastră abundă ultimul timp în prezentarea imaginilor trucate și a fake news-urilor, iar Jurnal TV este lider pe piață. Prezentarea în premieră exclusivă a imaginilor trucate cu președintele țării le-a asigurat pe deplin această poziție și confirmă faptul că Jurnal Trust Media ajunge înaintea forțelor de ordine sau odată cu acestea la locul desfășurării operațiunilor speciale de investigație, ridică probe de la fața locului care ar trebui să se regăsească în dosarul penal, dar nu se regăsesc, arată publicului secvențe din acele probe care nu se știe cine și când le-a fabricat, prezentând varianta furnizată de informatorii săi cu care colaborează. Cu alte cuvinte, noi vouă, voi nouă, practică obișnuită la jurnaliști, pentru că și ei sunt oameni, trebuie să câștige bani. Să nu se înțeleagă însă că aș avea ceva cu presa sau cu jurnaliștii în general. Din contră, consider că aceștia depun o muncă colosală. Nu degeaba se spune că sunt adevărați câini de pază ai democrației. Problema este când ei sunt mai puțin de pază. Părinții mei sunt tot jurnaliști de profesie, iar regretatul meu tată a fost și el redactor șef și fondator al unor ziare. De altfel, a fost bun prieten cu Val Butnaru, directorul trustului Jurnal Media, care execută acum public familia. Domnule Butnaru, nici asta nu v-a oprit. Să știți atunci că soțul meu lucrează în Ministerul de Interne încă de pe vremurile că Republica Moldova nu era independentă și nu a fost prins niciodată cu contrabandă, destorcare de mită, corupere sau alte acțiuni ilegale, spre deosebire de angajații postului dumneavoastră, care fabrică reportaje despre el. Domnul Grabovski este șeful salvatorilor în municipiul Chișinău.
pe care îi aplaudă acum o lume întreagă. Iar dumneavoastră îl atacați într-un mod perfid și absolut neîntemeiat pe conducătorul lor, atentând prin aceasta la onoarea întregului colectiv. Dumneavoastră știți cu ce se ocupă salvatorii, domnule Butnaru? Vă spun eu. Salvează oamenii și copiii de la NEC, intemperii, accidente, incendii, gestionează criza pandemică, în timp ce dumneavoastră și angajații dumneavoastră să puteți lucra liniștiți, cinstiți sau mai puțin cinstit și să vă câștigați existența. Pe lângă sarcinile de serviciu directe, domnul Grabovski a adus în Republica Moldova sute de echipamente pentru pompieri și salvatori, agregate, autospeciale de intervenție, 30,2 milioane de lei din proiecte de finanțare europeană, din care 25 milioane pentru modernizarea Centrului Republican de Instruire pentru Pompieri și Salvatori, făcând voluntariat încă din 2018. Din cauza dumneavoastră însă, reputația domnului Grabovski a fost știrbită, mai bine zis, nimicită. Cât știți foarte bine, în zilele noastre, cea mai mare avere a omului este imaginea sa, iar gunoiul mediatic rămâne pentru totdeauna. El nu se reciclează. Spre deosebire de trustul dumneavoastră, eu nu am făcut această investigație pentru bani, faimă, victimizare sau pentru a-mi proteja apropiații, deși aș avea dreptul să o fac. Sunt avocată de profesie și toată viața lupt pentru dreptate, o justiție corectă, nu una montată în studiouri obscure de o reporteriță cu pufușor pe bătișor. Am făcut-o pe post de replică, pentru a vă arăta cum se face o investigație adevărată, bazată pe fapte, nu scorneli, și pentru a vă provoca să respectați, măcar de acum încolo, normele de deontologie profesională. Și nu, mie nu mi-e frică de dumneavoastră, deși se spune că nimeni nu poate câștiga un război cu presa. Și știți de ce? Pentru că noi nu avem nimic de ascuns. Dar probabil că dumneavoastră știți deja acest lucru, din moment ce folosiți niște fake-uri pentru a demonstra un neadevăr. Dacă Ion Țărnă, Alexei Vâzdan sau oricare din protagoniștii acestei povești se fac într-adevăr vinovați de cele imputate, atunci se răspundă în fața legii, însă având parte de un proces echitabil, nu de unul în care nu le este respectat nici măcar dreptul la replică. Și dumneavoastră nu ați auzit de incompatibilitate sau conflict de interese, domnule Butnaru? În jurnalism nu există așa noțiuni, dar etică, deontologie. În justiție, spre exemplu, dacă un judecător examinează sau ține măcar o ședință de judecată pe o cauză în care figurează actualul sau fostul șef al soțului, riscă să își piardă postul, iar presa este prima care bate alarma. Urât, domnule Butnaru, foarte urât. Dacă mai aveți o urmă de demnitate profesională, atunci revedeți urgent politica instituțională a trustului, inclusiv cea de cadre. Și nu ar strica să dezmințiți informația falsă și denigratoare de reportajele vizate în acest material. Fiți un exemplu și dați startul campaniei naționale Stop Fake News prin curățarea propriei companii de gunoaie mediatice și intruși. Să admitem că dumneavoastră nu ați știut și nu ați fost îndeaproape familiarizat cu circumstanțele acestui caz. Prezumția de nevinovăție încă nu a fost abolită în țara noastră. Să fiți un anti-exemplu și folosiți mai departe imaginile trucate cu așa zisele discuții sau mesaje între Vitalie Grabovski și Ion Țărnă sau cine mai este acolo, care urmează să fie difuzate în viitorul reportaj și care știm că sunt montate deja în studiourile Columbia Pictures, Spia sau alte subsoluri obscure. În orice caz, eu vă urez succes dumneavoastră și echipei dumneavoastră care este pe val acum. Dar nu uitați, domnule Val, faima este trecătoare, însă reputația rămâne.